bă, dă tu play, că la grădiniță e foarte urât. Sunt eu într-un loc bun. Chiar foarte bun. Dă-te prea repede până nu mă omoară unul. Gata. Ah, șmecherie. Bună. Bună, nenea. Să dau în tine. Au! O să pur sânge. Mai am 11.591 de blood level. Îmi pare rău. Așa. Mă duc să-mi iau apă. O să bei apă în jocul ăsta? Da. Eu n-am apă pe ăsta. Ai. Bă, unde ești? A, uite-te. Da, sper că nu-i la ca și la Survival Game. Poți să spargi pânza. Nimic aici. Nimic. Eu știu chesturile unde sunt, vină după mine. Unde e? Încolo. Dar pe ce dificultate e asta? Pe hard? Hai să văd dacă filmează. Filmează. Dacă mai urcăm pe asta? Bă, Face. unde ești? Coite, ce faci acolo jos? Hai mă, că nu știu ce are. Și acolo e un crafting, nu un chest. Știam că e un chest. Da, bine, hai că la... Ok, am găsit chestul respectiv. Uite. N-am dai și mie. Ia, bă. Poftim. Am nevoie de mâncare. Eu nu mai am mâncare. Biscuit. Aoleu, tai biscuit. Tai cookie? Nu, tai cookie, eu n-am cookie. Cookie. Vezi că te împuși dacă mai faci odată cu cookie-ul ăla. Să nu îndrăznești. Au, nesimțitule. Vezi că trag și eu din e. Vezi că am sabie cu Bine, șarpe. bă, gata. Hai să nu ne mai jucăm așa ca proștii. Am sabie cu șarpe. Bă, unde ești? Eu am găsit un chest. Aha. Dar nu e nimic în el. Wow. Hai, vino. Nu mai pot să mai alerg. Bună. Hai să merg. Atenție! Codarea folosește Bă, unde te-ai dus? Așteaptă-mă. Stai mă să fac ceva, că nu merge obiectul ceva. Ăla-i. Merge? Da, merge. Da, scuzați-mă că am făcut eu ceva și nu știu ce avea, Stai. că nu mergea. Da. Bă, ești mai încet. Da, mă, ca probleme. Da, mă, da. Să vedem. Bă, stai un pic. De pe accept. Dă-te de aici, dă-te repede, pleacă. Stare gold, cărți. Îl omorâm? Nu.
Ceva gen, salut! Eu ceva de... Fuck you. Oh. Odată în mine. Cu ce? Cu pumnul. Ups. Hai să mergem. Să mergem. Eu sângerez. E posibil așa ceva? Da. Îmi sângerează cu capul. Unde ne ducem? Nu știu. Eu vreau să caut chestii. Nu vino mă să stai aici, că dacă mor. Țigan! Omoară-mă. Bine? Mersi. Bă, dacă mori câștigi biscuiți, deci... Dar nu mai ai... Nu. Nu mai ai... Aia-i tomele. Nu. Nu-i bai. Cred că trebuia să ți-l arunc. De, m-a dat un crash Minecraft-ul. Acum trebuie să așteptăm să m-a dat afară, desigur. Ce doamne. Să vedem. Mai avem câte minute mai avem? 3 minute. Deci mai avem 3 minute și încheiem, bine? Da. După ăsta, cum se cheamă? Big. Bă, vrei să-ți dau biscuit? Vrei să sară cum facem rost de mâncare? Ne omorâm. Dop. Da. De ce nu merge să arunc? Rău. Bă, apasă click dreapta și click stânga. Uite. Cum? Nu merge. Cu Desert Eagle-ul. Bă! Eu nu-l mai am. Hână, nu pot să... Au! Bă, să-ți dau Desert Eagle-ul. Bă, vino să-ți dau Desert Eagle-ul. Și sabia de diamond. Au! Nu! Vino, ia! Și ia! Nu! N-am putut să-ți dau Desert Eagle-ul. M-am pierdut itemele, dar nu-i da, mai avem puțin și să încheie și episodul. 1 minut mai avem, Ionuț. 1 minut. Deci, da. Deci, cam atâta pentru azi.
Mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem mai târziu.